Bună ziua! În filmul de astăzi o să vă arătăm procesul nostru de sablare și vopsire al jantelor. Pentru filmul de astăzi am ales un set de jante marca Ronald, niște jante foarte bune, jante de primă echipare, dar care, după cum vedeți, au suferit ceva exfoliere a vopselei. Așa cum se vede pe janta din imagine, jantele nu sunt foarte vechi. Astăzi e 1 martie 2020, deci au aproximativ 2 ani și 3 luni. Și cu toate astea, jantele arată foarte rău. Vopseaua a fost cojită pe toate jantele, e umflată și se desface foarte ușor. Așa cum am spus, jantele sunt de o calitate foarte bună. Marca Ronald echipează mașini deci pe original. Sunt jante de primă echipare. Iar cauza pentru care jantele au ajuns în halul ăsta pot fi două. Una, cea mai des întâlnită, este folosirea de substanțe de curățare foarte puternice cu un conținut mare de sodă caustică. Aceste soluții se întâlnesc foarte des la spălătoriile auto, unde spălătorii din comoditate dau cu o soluție foarte puternică să curețe mizeria de pe jante. Dacă ar da cu o soluție cu care se spală și exteriorul mașinii, acestea ar trebui frecate puțin, deoarece mizeria este mai profundă pe jante și atunci pentru ei e mai mult de lucru. Așa că aleg să dea o soluție puternică, o soluție cu mare concentrație de sodă caustică. Și chiar dacă aveți niște jante foarte bune pe mașină, acestea nu vor rezista. La fel cum nu au rezistat nici aceste Ronalduri. O a doua cauză pentru care jantele pot ajunge în felul acesta este urina de câine. Dacă stați la curte, dacă parcați undeva la bloc unde sunt câini vagabonzi, observați de foarte multe ori că câinii au tendința să facă pipi pe roata mașinii. Acesta este foarte acid și la fel poate să atace vopseaua de pe jante. Noi astăzi vom recondiționa acest set de jante. Vom începe cu sablarea acestora. Sablarea se face cu un aparat profesional, cu granule special gândite pentru așa ceva. După care ne vom muta în cabina de vopsit, unde le vom vopsi. Aici e cabina de vopsit. O să punem jantele pe aceste conuri și o să începem vopsitoria. Fără vorbă multă, o să trecem la treabă și să ne apucăm de sablarea propriu-zisă. Cel mai important lucru atunci când sablezi este să fii foarte bine protejat, altfel poți suferi răni grave. Da, aș fi vrut să vă arăt mai mult procesul de sablare, dar din păcate colegul meu care filmează nu avea echipament de protecție și nu a putut să reziste foarte mult în cabină cu mine.
După cum vedeți, așa arată rocile sablate, așa arată pe jos numai granule de oțel. S-au curățat foarte bine, atât cât am avut eu nevoie. Acum urmează desprăfuirea, curățarea și pregătitul pentru vopsit. Înainte de a ne apuca de vopsit, vreau să vă arăt rezultatul sablării. Așa arată jantele după ce le-am curățat acum. Înainte de toate vreau să vă spun că sablarea se face în funcție de nevoile care le ai. Dacă aș fi vopsit jantele cu vopsea electrostatică, în câmp electrostatic, atunci aș fi curățat jantele până la aluminiu. Le-aș fi curățat de tot. Dar eu voi vopsi cu vopsea lichidă. De aceea am ales să curăț până la aluminiu doar în zonele unde au fost corodate. Iar în rest am preferat să las grundul de fabrică pe jante, pentru că sunt absolut convins că e mult mai bun decât grundul care o să-l dau eu. Eu nu având un grund în câmp electrostatic acum. Sunt păreri și păreri, asta e opinia mea. Orice grund aș cumpăra eu de la magazin nu va fi mai bun ca cel existent deja pe jantă. De aceea am ales să curăț jantele în felul acesta. Deci curățat până la aluminiu doar în zonele unde au fost corodată vopseaua dinainte. Ok. Lăsăm acum camera să se încălzească, să avem o temperatură optimă. Încă e foarte frig acum. Și cam într-o oră ne apucăm de vopsit. Bun, am vopsit și am suflat și șprițchitul. Jantele deja arată foarte bine. Sunt vopsite de vreo 2-3 ore. Le lăsăm la uscat până mâine. Iar mâine o să le șlefuim și le pregătim pentru vopsit. Vopsit și lăcuit. Îmi place cum arată, sunt foarte mulțumit de cum au ieșit și prevăd un rezultat foarte bun.
Nu am avut pe nimeni care să stea cu mine în cabină în timp ce vopseam să vă arăt cum se face, dar știți cu toții că e simplu, la pistol. Și vreau să vă arăt cum a ieșit la final. Sunt foarte mulțumit. Am vopsit, el da vopsea cu lacul separat, prima dată vopseaua, după aia lacul. Ok, au ieșit foarte bine. Acum le lăsăm la uscat cu căldura pornită pentru vreo 3 ore. După care, peste 2 zile, pot fi montate cauciucurile pe jante. Nu recomand a se monta cauciucurile mai devreme de 2 zile, deoarece vopseaua, chiar dacă pare uscată la suprafață, la interior, încă poate fi moale și nu vrem să stricăm un lucru bine făcut.